Iernarea la Dipladenia sau la Mandevilla este puțin mai complicat pentru noi, cei care locuim în România, fiind o țară cu ierni răcoroase, reci, chiar aș putea spune. Această plantă trebuie ținută într-un mediu puțin mai delicat, mai special. Este o plantă tropicală, nu iubește deloc sezonul rece. Trebuie să ne gândim deja la jumătatea lunii octombrie să ducem aceste plante la un loc pentru iernat. Temperaturile pentru iernat trebuie să fie cuprinse între 12 și 17 grade, nu mai jos de 12 grade. Deja la 10 grade încep să sufere aceste plante, încep să intre în stres termic. Dacă le ținem peste 17-18 grade, plantele nu reușesc să intre în repausul vegetativ și având o continuă vegetație, fără flori, ca de altfel pe timpul iernii nu vor face flori, chiar dacă sunt în vegetație, în momentul intrării în primăvară nu vor avea puterea să înflorească. Deci trebuie să avem grijă la temperaturile unde poziționăm această frumoasă plantă pentru a ne bucura de flori, nu doar pentru a trece peste iarnă. Fiind o plantă veșnic verde, are nevoie și de foarte multă lumină. Deci nu putem să ducem Dipladenia într-un garaj sau într-o boxă unde lumina este foarte, foarte slabă sau practic nu este lumină. Trebuie să ținem planta la cât mai multă lumină posibil pentru a reuși să treacă peste iarnă. Trebuie să se alimenteze, să facă această fotosinteză și pe timpul iernii, chiar dacă este în repaus vegetativ. Udarea Dipladeniei pe timpul iernii este la fel de importantă. Dar nu udarea, ci menținerea umidității este o problemă cu care ne confruntăm foarte frecvent. Aș putea spune, pe toată perioada anului ne confruntăm cu această problemă. Nu știm încă care este echilibrul de umiditate care trebuie să-l menținem în substrat la plantele noastre care le cultivăm în ghiveci. Aș putea spune că Dipladenia este una dintre plantele care nu suportă deloc apa stagnantă. Deci trebuie să aibă un substrat foarte drenant. Pe lângă asta, Dipladenia rezistă pe o perioadă foarte, foarte lungă de timp fără apă, fără umiditate, chiar și pe timpul verii. Dacă ați fost vreodată curioși să vedeți ce se întâmplă în substrat, cum arată rădăcinile, ați observat că pe rădăcini sunt niște umflături puțin mai ciudate. Aceste umflături nu sunt altceva decât o rezervă pe care și-o creează planta pe timpul secetos. Sunt plante ce rezistă foarte mult la secetă. Deci în aceste rădăcini umflate, în acești tuberculi, au suficientă apă, suficientă umiditate și elemente nutritive pe o perioadă foarte, foarte lungă de timp. Deci dacă noi udăm planta în exces, rădăcinile cele subțiri care absorbă apa și le duc în acești tuberculi, prima dată acestea se vor putrezi, după care vor putrezi și acest acumul de umiditate. Dipladenia, pe timpul verii, rezistă fără umiditate și 3, 4, 5 zile. Deci dacă noi udăm astăzi bine, poate să reziste o săptămână de zile fără apă. Deci primele 2-3 zile are umiditate suficientă, absorbe în acei tuberculi și acea rezervă o va consuma în perioada de secetă, în perioada când noi nu-i dăm apă. Deci poate să reziste și o săptămână fără să fie udată. Deci dacă avem această informație că aceste plante sunt obișnuite mai mult să stea o perioadă mult mai mare de timp fără apă, deci imaginați-vă iarna de câte ori trebuie să udăm. Foarte, foarte rar. Și trebuie să udăm atunci când are nevoie. Mergem, controlăm, dacă simțim umiditate, deci dacă simțim cea mai mică umiditate în substrat, nu trebuie să le udăm. Putem să le udăm chiar și la o lună jumate pe timpul iernii și plantele vor fi foarte, foarte sănătoase. Fertilizarea pe timpul iernii. Când se duc plantele la iernat, nu se fertilizează deloc. Nici mușcatele, nici Dipladenia, orice fel de plantă care intră la iernat nu se fertilizează. Deci va trece această perioadă, dacă îi oferim toate condițiile de temperatură, lumină și umiditate, va trece peste iarnă, va intra în vegetație,
undeva prin luna martie, sfârșitul lunii martie, luna aprilie, reintră în vegetație. Când vedem primele frunzulițe, când planta se trezește, trebuie să-i dăm de mâncare, trebuie să-i dăm fertilizant. Dar în momentul când se trezește, nu trebuie să-i dăm un fertilizant foarte puternic. Trebuie să ținem cont că plantele noastre sunt după o perioadă lungă de somn. Deci, hai să spunem că trebuie să-i facem micul dejun. Vom lua fertilizantul obișnuit pe care îl folosim, îl facem la jumătate, doza la jumătate și fertilizăm. După aproximativ o lună de zile de la intrarea în vegetație, în primăvară, vom relua fertilizările normale, cu doze normale. Și dăunătorii plantelor noastre de dipladenia vor să ierneze odată cu plantele noastre. Deci este bine atunci când ne ducem la iernat să verificăm puțin starea de sănătate sau apariția anumitor insecte, cum ar fi păduchele lănos, care deranjează foarte mult. De obicei se poziționează în locuri ascunse, ori sub frunză, ori la încheietura frunzei, chiar aici, ori pe tulpină. Deci facem o mică inspecție. Dacă avem acest mic intrus, încercăm să tratăm planta noastră încă din timp. Vedeți, chiar aici la încheietură se vede un mic păduche lănos. Dacă îl luăm cu degetul, vom vedea că îl putem înlătura. Vedem dacă reușesc să focalizez. Deci în momentul când îl stroșim și vedem o culoare portocalie, înseamnă că el este viu și pot să dea probleme plantele noastre de dipladenie. Eu recomand tratarea înainte, deci să facem o prevenire a apariției acestor dăunători sau tratarea lor în faze incipiente, în faze când se pot salva în totalitate plantele noastre. Trebuie să ținem cont că aceste plante toată iarna înțeapă frunzele, înțeapă structura plantei, se alimentează cu sevă și slăbesc plantele. Le slăbesc în așa fel încât putem chiar să le pierdem. Pe lângă faptul că au un aspect foarte neplăcut, lasă acele pete lipicioase care după se transformă în alte boli, în boli fungice și așa mai departe. Deci recomand tratarea acestor plante cu uleiul de nim, ce se găsește în fitofarmacie, la Dedeman sau în florării. Citiți prospectul și tratați planta pe frunze, mai ales și pe față și pe dos. Acest ulei sufocă atât ouăle cât și păduchii lănoși, ca de altfel funcționează foarte bine și pentru alte insecte. Un spectru larg de insecte poate să fie combătut cu acest ulei de nim. Sau, dacă vrem, în casă, cu o soluție puțin mai lejeră, dar destul de eficientă, usturoiul. Usturoiul este foarte, foarte bun pentru a combate acești păduchi lănoși, dar să spunem nu combaterea lor, cât să-i ținem departe de plantă. 3 căței de usturoi stroșiți la 250 de ml de apă, amestecăm foarte bine această soluție, o strecurăm, o punem într-un pulverizator și stropim plantele noastre foarte bine. Acea soluție le va ține departe, desinfectează și putem spune că este și un ușor fertilizant foliar. Udând substratul cu această soluție, devine un insecticid sistemic. Intră în sistemul de sevă a plantei, deci le va duce această soluție, acest miros de la usturoi, această soluție benefică în toată planta și le va ține departe. Deci putem să spunem că este de ajutor și această soluție în combaterea naturală împotriva dăunătorilor. Bineînțeles, nu faceți acest tratament când este umiditate foarte ridicată sau nu îl faceți deloc seara. Îl faceți dimineața, dați timp plantelor să se usuce pentru că este iarnă, aveți grijă să nu rămână foarte multă umiditate pentru că soluția de usturoi conține foarte multă apă. Deci să nu exagerați cu udarea cu acea soluție, să rămână foarte multă apă în substrat pentru că suntem în iarnă și trebuie să evităm apa stagnantă. Apa stagnantă nu trebuie să fie nici în tăviță, dar nici în substrat.
Deci noi dacă dăm apă foarte multă, dacă apa nu se evaporă, devine o apă stagnantă, deci stă foarte mult în ghiveci. Deci atenție foarte mare și la acest aspect. Dacă plantele noastre s-au dezvoltat foarte mult și trebuie să tăiem, trebuie să ținem cont că nu tăiem niciodată mai mult de 1/3 din planta noastră. Lăsăm totdeauna 3, 4, 5 noduri de unde să repornească alți lăstari noi. După cum vedeți, aceste plante nu sunt dezvoltate foarte mult, nu trebuie să tai. Dar dacă plantele pe care le aveți trebuie tăiate, se pot tăia în primăvară, imediat la intrarea în vegetație. Când vedeți primele frunzulițe noi, deci primele lăstari care încep să apară, atunci puteți să scurtați din lungimea plantei dacă necesită. Dacă nu necesită, se pot lăsa așa cum sunt. Acestea au fost informațiile despre iernarea acestei plante Dipladenia. În primăvară voi reveni cu acest subiect, cu Dipladenia. Până la următorul video, eu vă spun la revedere!